Crăciunul este cea mai frumoasă perioadă a anului, dar tot auzi de oameni care se ceartă în trafic sau prin magazine. Crăciunul este cea mai frumoasă perioadă a anului, dar tot trebuie să înghesui în același interval de timp și sarcinile pentru serviciu și activitățile pentru pregătirea Crăciunului. Crăciunul este cea mai frumoasă perioadă a anului, dar tot nu te simți liberă să faci ce-ți dorești din cauza presiunii sociale? Dacă răspunsul la aceste întrebări este da, atunci bine ai venit la podcastul Emotion Stock. Eu sunt Florina Cioagă, gazda ta, asistată tehnic de Tudor Stoica, iar în pastila de emoție bonus de astăzi îți voi împărtăși cum să ajungi la o mai bună înțelegere și gestionarea emoțiilor inconfortabile de Crăciun. Florina, care sunt emoțiile inconfortabile care apar cel mai des de Crăciun? Starea de agitație din preajma sărbătorilor de iarnă a fost veșnic prezentă și parcă a devenit un obicei în sine. Dacă nu este agitație în jurul tău, în trafic sau în magazine, nu e Crăciun. Dacă nu primești sarcini suplimentare de la serviciu pentru a nu pierde zilele libere, nu e Crăciun. Dacă nu ești în goană după cadouri sau dacă nu mergi la toate acele petreceri la care ai promis că mergi, nu e Crăciun. Presiunea socială de a face tot ce trebuie făcut de Crăciun. Presiunea socială de a-ți pune toate problemele pe pauză și de a fi fericit de Crăciun. Presiunea socială de a te ridica la așteptările campaniilor de marketing care te inundă cu imaginea vieții perfecte de Crăciun, îți poate provoca emoții de obligație, rușine, dezamăgire, vină și iritare. Pentru a-ți da seama de ponderea fiecărei emoții simțite, îți va fi necesar să înțelegi conceptual structura logică a emoțiilor, astfel încât înțelegerea experiențială să fie mai ușor de navigat. Dar chiar care este structura logică a acestor emoții? Obligația este o emoție care îți transmite faptul că tu ai convingerea că nu ai de ales decât să acționezi într-un anumit mod. Reacția ta este de a-ți face datoria, iar scopul este de a-ți spune ce trebuie să faci. Rușinea este o emoție care îți transmite faptul că ai acționat într-un mod care nu este aliniat cu valorile unei comunități din care faci parte. Reacția ta este de a te ascunde de judecata sau de pedeapsa pe care o aștepți de la alții. Iar scopul este de a-ți spune când ai încălcat o normă sau un standard al comunității. Dezamăgirea este o emoție care îți transmite faptul că ceva ce așteptai cu nerăbdare nu se va întâmpla așa cum ai crezut. Reacția ta este de a te deconecta de la oameni, iar scopul este de a te ajuta să-ți aliniezi așteptările cu realitatea. Vina este o emoție care îți transmite faptul că ți-ai trădat valorile personale sau că nu ai acționat în concordanță cu convingerile tale. Reacția ta este de a te învinovăți sau de a te pedepsi. Iar scopul este de a avea grijă de identitatea ta. Iar iritarea este o emoție care îți transmite faptul că ceva anume sau cineva anume este deranjant. Reacția ta este de a dori să scapi sau să termini cât mai repede posibil. Iar scopul este de a te informa despre lucrurile pe care nu le consideri tolerabile. Bine, dar ce pot face pentru a naviga cu ușurință aceste emoții? Hai să le luăm pe rând. Obligația. A simți emoția de obligație înseamnă a fi conștient de acele lucruri pe care trebuie să le faci, cu accent pe trebuie. Aceste lucruri au ajuns în sarcina ta din cauza promisiunilor făcute de tine sau din cauza așteptărilor sociale sau culturale sau chiar din cauza valorilor tale. Ca emoție, obligația îți menține atenția concentrată asupra acestor lucruri, chiar și atunci când este posibil să nu mai simți să le faci. Când te auzi spunând trebuie să fac X sau Y, ești în emoția de obligație. În perioada sărbătorilor de iarnă, experimentezi emoția de rușine, doar la gândul că ai putea încălca standardele sau așteptările pe care le au cei din jur de la tine. Asta nu înseamnă neapărat că ceea ce ai vrea să faci sau să nu faci este greșit din punct de vedere etic sau moral, dar este greșit în funcție de comunitatea din care faci parte. Acest lucru este deosebit de important de înțeles atunci când iei în considerare organizații, culturi sau națiuni, pentru că rușinea are un rol puternic în menținerea culturii unui grup și în menținerea comportamentelor aliniate. Înțelegând faptul că rușinea este un puternic factor motivator pentru tine și poate chiar sursa emoției de obligație, te-ar putea ajuta 1. Să identifici motivele sau credințele care te fac să rămâi angajată în niște activități pe care nu simți să le mai faci. Și 2. Să-ți răspunzi la următoarele întrebări.
Credințele avute sunt întotdeauna adevărate. Credințele avute îmi permit să îmi ating scopurile și obiectivele. Credințele avute îmi permit să rezolv conflictele sau să evit greșelile. Credințele avute îmi permit să mă simt așa cum mi-aș dori. Credințele avute îmi protejează viața și sănătatea. Răspunsurile sincere la aceste întrebări te pot ajuta să înțelegi dacă ale tale credințe sunt sănătoase sau nu. Și te pot ghida ori în a găsi motivația de a continua să faci lucrurile pe care le-ai de făcut, ori să renunți la anumite credințe care te puneau în situația de a-ți limita libertatea. Și pentru că prezența lui trebuie este foarte puternică și pentru că nu îți este familiar să faci acest exercițiu de conștientizare al emoțiilor tale, al valorilor și credințelor tale, rămâi prinsă într-un carusel de emoții. Pe lângă emoția de obligație și rușine, mai apare și emoția de dezamăgire, pentru că poate conștientizezi faptul că ești într-o situație care nu îți place, dar nu faci nimic pentru a o schimba, astfel încât să-ți onorezi ție nevoile și valorile. Emoția de dezamăgire vine pe fondul unor așteptări pe care le ai pentru această perioadă de sărbători. Așteptarea ta, după o perioadă lungă de muncă, este să ai timp să te odihnești și toate lucrurile și persoanele din jurul tău să-ți permită acest lucru. Și în mod conștient, cauți odihna fizică, pe care o poți obține prin câteva zile de pauză în care reușești să dormi mai mult. Dar starea ta de dezamăgire continuă pentru că nu acorzi atenție odihnei emoționale, pe care adesea o ignori. Oboseala emoțională te face să nu mai ai răbdare, te face să te enervezi mai ușor și să reacționezi mai ușor și mai violent la stimuli emoționali. De la emoția de dezamăgire la emoția de vină este doar un pas. Emoția de vină te duce într-o stare de disconfort, ca o modalitate de a-ți atrage atenția că ți-ai încălcat valorile personale. Poate în nevoia ta de odihnă, fizică și emoțională, aveai nevoie să-ți onorezi valorile de libertate și de bunăstare. Și pentru că starea de disconfort adusă de emoția de vină nu ți este plăcută, în loc să-ți înțelegi propria contribuție în situația în care te afli, adică lipsa stabilirii unor limite sănătoase, sau lipsa verbalizării nevoilor tale, ajungi în emoția de iritare pe care o pui în cârca lucrurilor și persoanelor din jur. Scopul emoției de iritare este de a te informa că situația în care te afli nu este tolerabilă. Și adesea, acesta este momentul în care te hotărăști să ceri ajutor. Ajutorul poate veni din partea unui terapeut sau a unui coach. Aceștia te pot ghida în a-ți înțelege sistemul de valori și de credințe, care sunt motoare pentru acțiunile tale zilnice. Aceștia te pot ghida în a-ți face curățenie în credințele care nu-ți mai sunt de folos și te pot ghida în a-ți seta limite sănătoase în relațiile și situațiile care ți îngrădesc libertatea. Fiecare dintre aceste emoții există pentru un motiv anume și încearcă în felul lor să te ajute sau să aibă grijă de tine. Motivul pentru care astfel de emoții sunt incomode este ca să le acorzi atenție. Disconfortul are un scop, iar acest scop are legătură cu sprijinirea ta în viitor. Ai ascultat-o pe Florina Ceagă, coach transformațional, vorbind despre emoțiile inconfortabile cel mai des întâlnite de Crăciun. Vrem să-ți mulțumim pentru cele 5 minute acordate și să te invităm să-i te alături Florinei în sezonul 2 al podcastului Emotions Talk, unde va continua să explice despre cum să ajungi la o mai bună înțelegere și gestionare a emoțiilor. Dacă ai propuneri sau sugestii despre situații în care emoțiile au fost incomode și vrei să afli de la Florina despre cum le poți naviga mai ușor în viitor, intră pe site-ul www.florinaceagă.ro la secțiunea podcast și lasă-ne un mesaj. Ne auzim în curând la o nouă pastilă de emoție.